Am un regret, că nu am vrut cu ani în urmă să te adun, că n-am putut să-mi las din mână o seară pentru un simplu drum, că am crezut că-i timp de mine și că vei fi oricum cules de-ai tăi sau de mai știu eu cine, dar nu de mine. Am ales. Aș fi putut să-ți țin căderea atunci, să te ajut să poți, aș fi putut să-ți dau eu aripi, așa cum am tot dat la toți. Și aș fi putut să-ți țin fruntea atunci când n-ai putut privi decât în jos, dar vezi, din firea de om și eu m-am oprit, ți-am dat, știu, multe după o vreme, dar nu ți-am dat atunci, de fapt, când tu-mi cerusei numai mie cărări din piedici să-ți desfac și mult regret că în neștiința de ani trecuți, de plâns trecut, n-am fost atunci să-ți sport ființa așa cum știu că aș fi putut, dar te-am iubit și a fost de ajuns. Pentru din toate cele nopți trăite în tainic și nascuns, mă iartă acum și tu. Am un regret. De Marie Dăscălescu. Zi frumoasă, dragii mei!